Da, iată că întrebările curg și cred că suntem cu toții la unison, dragi părinți, dacă ne punem întrebarea ce vor copiii de la părinții lor și ce vor copiii de la noi, ne este foarte clar că vor timp. Asta vor, vor timp, vor atenție, vor să fie împreună cu noi și inclusiv această nevoie a lor, cel puțin în această perioadă de timp, văd că au obosit foarte mulți părinți, deși unii sunteți foarte recunoscători că ați avut acest timp și iată cum vin mesaje de la tip de familii diferite, unele care spun mi-a ajuns timpul ăsta, a fost prea mult, iar alte familii care s-au bucurat enorm de această perioadă împreună și realizează ce înseamnă de fapt acest nucleu numit familie și cine sunt copiii lor de fapt, pentru că au avut timp să-i descopere. Uite, asta spune și Radu Elena Alina. Bună, Urania, copiii vor timp și atenție, clar. Dar ce facem când joburile ne ocupă o mare parte din zi? Cum reușim să compensăm lipsa din viața lor când lucrul acesta nu este tocmai sub controlul nostru 100%? Îmi doresc ca 1 iunie să fie în fiecare zi, dar eu încă nu găsesc echilibrul mult visat. Dragă Elena și Alina, uite cum văd eu lucrurile. Sunt foarte puține lucruri în viața noastră pe care avem control 100%. Și chiar și acelea pe care credem că avem control 100%, au niște nuanțe la care nu întotdeauna ne gândim. Ce vreau să spun mai exact? E în controlul nostru, bună oară, ce mâncăm. Okay? Asta putem să controlăm. În schimb, nu putem controla cum a fost crescut acel ardei pe care îl înghițim sau, nu știu, salata, dacă a fost stropită, n-a fost stropită. Sunt foarte multe lucruri pe care nu le putem controla. Am putea spune că controlăm la ce oră ne ducem la culcare și la ce oră ne trezim. În schimb, nu putem controla câtă cantitate de somn are nevoie corpul nostru în zile diferite, pentru că în fiecare zi e diferită pentru corpul nostru. Okay? Deci sunt lucruri pe care le luăm exact așa cum vin. În schimb, eu cred într-un lucru și tu ai folosit acest procent de 100% aici, în întrebarea ta, și eu cred în acest procent, în ceea ce înseamnă prezență. Okay? Ce putem să facem este să fim prezenți 100% în tot ceea ce facem. Fiecare dintre noi avem o multitudine de roluri pe masă și asta e important să înțelegem, că nu suntem doar părinți, nu suntem doar, nu știu, trainer, cum sunt eu, public speaker sau aviatori sau project manageri. Nu avem doar joburi, nu suntem doar soții sau prieteni, ci suntem toate aceste roluri la un loc. Suntem și prieteni, suntem și soții sau soți, suntem copiii părinților noștri, suntem părinți pentru copiii noștri, suntem jobul nostru profesional pe care îl facem, suntem vocațional dansatori sau pictori sau cititori înrăiți, avem și noi hobby-urile noastre, iar toată această multitudine de roluri este foarte importantă pentru complexitatea noastră, pentru că în fiecare dintre aceste trei roluri noi oferim și primim tipuri diferite de energie, tipuri diferite de informație, tipuri diferite de oameni primim înspre noi. Ăsta e și motivul pentru care relațiile noastre sunt atât de complexe. Sunt oameni cu care ieșim, sunt oameni cu care stăm de vorbă, sunt oameni pe umerii cărora plângem, sunt oameni alături de care învățăm sau oameni alături de care facem sport. Și oameni alături de care muncim și foarte rar oameni alături de care putem să facem toate aceste lucruri. Și tocmai pentru că avem atât de multe lucruri de făcut și farfuria noastră este atât de plină sau floarea rolurilor noastre, cum îmi place mie să numesc acest model, fiecare rol al nostru reprezentând o petală a acestei flori, nu reușim să facem toate aceste lucruri decât dacă ne propunem să fim 100% din ceea ce suntem făcând exact acel lucru. Ce înseamnă asta? Speli vasele, fii 100% prezentă făcând treaba aia. Ești cu copilul tău pe covor și te joci un sfert de oră, 20 de minute, nu trebuie să fie 3 ore. Fii 100% prezentă în acel joc, în acea interacțiune. Ești cu un prieten de-al tău la telefon sau față în față. Închide telefonul, nu te mai gândi la altceva, fii 100% din timpul tău acolo. În momentul în care reușești să fii prezentă sau prezent 100% în ceea ce faci și să dai tot din ceea ce ești,
atunci începe să-ți iasă. Pentru că vine cu satisfacție, vine cu încărcarea acelui moment în care ai fost acolo. Copilul tău, la rândul tău, se va încărca de prezența ta versus a avea, și copilul simte chestia asta, nu? Cum și noi simțim când ne întâlnim cu un prieten care tot timpul cu telefonul în mână, se gândește la altceva, dă un răspuns în dodi, te întrerupe, fiindu-ți clar că nu e atent sau atentă la ceea ce spui. La fel simte și copilul tău când ești într-o interacțiune cu el sau cu ea și nu ești acolo 100%. Și e frustrant. Și cu cât tu încerci să scapi mai mult, gândindu-te la altceva, făcându-te că te joci, dar tu nu ești de fapt acolo, cu atât copilul tău se va agăța mai tare de această interacțiune. Ceea ce, repet, facem și noi în relație cu cei dragi din jurul nostru când nu simțim conectare 100%.